Salutare, sunt un nou episod din CSGO Clays Clicker și dacă vreți în continuare episoade din acest joc, nu uitați să dați un like și să dăm pentru prima cutie. Hai, lasă aici! Yes! Ia să vedem ce case este. Hai, cu noroc să fie. Fuck up. Oh! Stai, lasă aici! Fuck up. E, măcar eu să știu. Cred că e de la update-ul de la... nu știu de la ce e. Da, în fine. Un Phoenix. Ok, hai deschidem. Cine? Cine? Pistol de ala de gardian. Fine. Iarăși un Phoenix, oameni buni. Ok, hai, come on. Ne pică. Star Trek, e bun. Dacă e Star Trek. Care e cea mai bună, nu? A doua cea mai bună e de aia de gardian. Hai să mai fac niște bănuți. Cine pică? Are să fie mai mult. Iarăși un Phoenix. Acum nu mă de cutie. Doamne, credeam că iarăși sunt cu un Phoenix. Ok, aduceți-mă pe 102. Primul, hai, Phoenix-ul. Și cu noroc ăsta. Fuck! Oh my god! Ce noroc aveam dacă era. Hai fi norocul. Ce noroc aveam dacă era pica ăla. Hai bă. Ce fain arată ăsta. Arată fain. Equipment advent. Ia să vedem ceva. Își filmez vreo 4 minute. Un chroma. Ok.
Și nu mă fute să fac cuțitul ăla. Că îmi place implica un cuțit. Oh! Așa e cam fain. Arată. E cam... Las mai deschidem... Ok, un breakout. Este un breakout, nu este de mare noroc. Nu devine da pe ăsta. Oh! Haide! Ce fain e asta, și nebun. La tigri. Ok, și mai avem mulți bani, oameni buni. Cred că o să mai deschidem două de astea. O să mai facem niște rost de bani, că putem. Un breakout. Hai să văd ce dai. Am închis ochii. Ah, yes! Un super move. Oh, ce fain arată, ești nebun. Deci ăsta e ultimul pack. Dar că o să mai facem niște rost de bani. Un Phoenix! Yes, Phoenix! Uite la Phoenix poate să-și fice cuțitul. What? Ce mi-a... Ah, oare mi-a arată ce-mi dă? Oh! Of, tatrac! Yes! Bă, am văzut cuțitul! Am văzut la special item. Hai facem repede bani. Ok, deci ăsta va fi ultimul pack. Hai, dă-mi un Phoenix. Dă-mi un Phoenix. Un Vanguard. Ok. Te rog. Vreau să-mi pice un noroc mare. Am închis ochii. Păi... Păi, cam atât cu acest episod din CSGO Case Clicker. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. I-am fost Norris și v-am lăsat. Bye, bye!